Mai gagică, ce bucățică, ce pepșucar de tras în car noaptea. Ia uita! Doamne, și cât e de bună, n-aș mai lăsa-o din mână noaptea. E joaia de la buci, ațină numai în papuci, măi. Arogagiu, nu ai parale, nici de-o plimbare noaptea. Auzi să-mi vină rău de dragul tău. N-ai pe tine economii fine noaptea. Au, Doamne, și cât e de bună, n-aș mai lăsa-o din mână noaptea. Ia-ți duaia de la buci, ațină numai în papuci, măi. Bine, bine, ho! Mai bagă, încă ceva. Bun e laptele de oaie noaptea. Ia uite. Bun e laptele de oaie, toate vinele să-mi moaie noaptea. Numai noaptea, noaptea. Numai una se întărește noaptea. Noaptea! Numai una se întărește și le place la neveste noaptea. Numai noaptea, noaptea. Stai, bărbată, tu ești prostă noaptea. Măi, bărbată, tu ești prost, că cofoiul nostru a fost noaptea. Mai noaptea, noaptea. Ce copoi cu pălărie noaptea. Ce copoi cu pălărie desface cu mâna ție și mie cu bâta noaptea. Numai noaptea, noaptea. Tot de ăștia mai bagă la mai încă. Ca de specială. Încă ceva mai bagă. Să rămână serbul, dragă, înghețată n-avem, dragă, cât să dai o între, dragă, să rămână serbul, dragă. Și ce mai fata isteață, a plecat cu ea la piață, 5 bani, 10 bani până la 20 de ani. Ce? Gata. Păi stai să te vezi.